Bun venit la al treilea episod din Now I Know De vorbă cu Adela. și Cristina. Suntem Adela, Și Cristina. două profesioniste care vin din lumi diferite, dar care se întâlnesc într-un punct comun. Convingerea că alegerile bune în viață se construiesc atunci când se iau în mod conștient și informat. Eu sunt Cristina Șerban, lucrez în resurse umane de peste 10 ani și sunt pasionată de tot ce înseamnă dezvoltare personală și profesională. Sunt originară din Buzău, locuiesc în Milano de peste 13 ani și am stat câțiva ani și în Madrid. În jobul meu de zi cu zi ajut compania unde lucrez să angajeze tineri absolvenți de facultate de talent și să-și construiască o carieră de succes în consultanță strategică. Eu sunt Adela Vlad și am lucrat peste 20 de ani în financiar. Sunt pasionată de tot ceea ce înseamnă inteligența emoțională și inteligența financiară. Sunt originală din Hunedoara, m-am mutat în București pentru facultate și de peste 10 ani sunt în Milano. Zi de zi ajut oameni minunați să-și dezvolte inteligența emoțională și să ajungă la libertate financiară. În fiecare episod din acest podcast vom explora subiecte aflate la intersecția dintre emoții, bani și carieră și vom da exemple concrete și idei pe care le puteți pune în practică imediat. În acest episod începem cu discuția de la o temă de foarte mare actualitate, aș spune, inteligența artificială. Vom aborda tema AI-ului și în următoarele episoade, pentru că este foarte largă și are foarte multe unghiuri din care putem să o abordăm. Astăzi ne focalizăm un pic pe zona de privacy versus informație și cum se face acest schimb în detrimentul sau în nedetrimentul nostru. Vom analiza un pic și zona asta de inteligență artificială și cum ne ajută în viața personală și profesională și apoi reflectăm un pic pe ce acțiuni facem atunci când avem acces la primul salariu. Da, mulțumesc, Adela. În ultimele luni este imposibil să nu folosești un instrument de gen internet sau social media fără să interacționezi cu inteligența artificială, fie că deschizi o pagină pe un motor de căutare sau vrei să faci o postare pe LinkedIn sau primești în mod automat sugestii de la AI și noi în zi de zi începem să folosim instrumentele în viața noastră personală și profesională. Și majoritatea persoanelor văd în inteligența artificială oportunități pe care încă nici nu reușim să ne le imaginăm. Dar noi astăzi vrem să privim lucrurile dintr-o altă perspectivă, dintr-un unghi diferit, care poate nu este atât de cunoscut. Așa este. Deci, sunt diferite opinii legate de AI. Mulți spun că ne va lua joburile, ne va înlocui, dar nu știu dacă AI chiar ne va înlocui și dacă trebuie să ne punem întrebarea asta sau poate să ne punem întrebarea dintr-un alt punct de vedere, adică cum alegem noi să lucrăm cu AI-ul. Așa este. Exact unghiul pe care spuneam că o să-l abordăm. Cred că este foarte important să tratăm AI-ul așa cum tratăm o altă persoană, nu? Sau o entitate. Pentru că eu atunci când intru în interacțiune cu o altă persoană, mă aștept ca acea persoană să nu-mi fure ideile. Da? Deci dacă eu îi comunic ceva interesant, mă aștept ca acea persoană, dacă vrea să comunice aceste idei mai departe, să mă întrebe sau să mă citeze sau să-mi ia acordul, da? Ca să poată să o facă. La fel cu o entitate. În momentul în care intrăm în contact cu o entitate și dăm datele noastre sau informațiile noastre, ne așteptăm ca acea entitate să nu le comunice altora decât dacă are acordul nostru scris. În Europa este și obligatoriu prin lege să facă asta, lucru, toate companiile. Da. La fel ar trebui să tratăm și inteligența artificială. Cu alte cuvinte, dacă noi dăm inteligenței artificiale anumite informații, ar trebui să ne asigurăm că inteligența asta artificială nu le folosește mai departe. Păcat că în acest moment, în interacțiunea cu inteligența artificială, puțin dintre noi ne luăm aceste măsuri. Și ceea ce se întâmplă este ca noi să ajutăm ca această inteligență artificială să folosească informațiile pe care noi le dăm pentru a deveni mai inteligentă și nu numai că devine mai inteligentă, dar și mai de încredere. Cum?
gratis. Și nu numai că este gratis, dar de multe ori este și în detrimentul nostru. Pentru că, așa cum spuneam, inteligența artificială ia aceste informații pe care noi le-am furnizat în momentul în care am avut discuția cu inteligența artificială și le furnizează următorului interlocutor, ca și cum i-ar aparține, ca și cum a fost ideea ei proprie să sugereze acelui interlocutor un aspect pe care noi i l-am sugerat inteligenței artificiale. Da, adevărul e că mirajul acesta de a avea acces la ceva gratis este și din partea cealaltă, adică accesul nostru gratuit la aceste instrumente și e cam imposibil de evitat, pentru că mi se pune așa pe farfurie, să zic așa, pe un platou. Am văzut asta și în trecut, când au apărut diferitele rețele de socializare, chat-urile pe care acum toți noi le folosim, dar de care suntem puțin conștienți, da, de riscurile pe care le au. Și cred că suntem cam în aceeași situație acum cu inteligența financiară, dar depinde doar de noi dacă dorim ca lucrurile să se schimbe. Și primul pas cred că e să fim conștienți, da? Să începem să interacționăm cu inteligența artificială într-un mod diferit. Nu știu dacă știți, dar puteți să selecționați modul privat și nu public, așa cum se poate selecționa când faceți o navigare pe un motor de căutare publică sau privată, puteți să faceți același lucru și cu inteligența artificială. Și asta se aplică atât în sfera personală cât și în sfera profesională, pentru că ideile voastre sunt ale voastre și le oferiți gratis altora. Așa este. Comportamentul nostru este foarte important de menținut și de conștientizat. Atunci când folosim inteligența artificială, dar și atunci când interacționăm cu alte persoane pentru carieră sau atunci când interacționăm cu banii. Da? Da. Păi, dacă vorbim despre comportament, cred că ne putem muta la partea a doua, să zic, din podcastul nostru, care vorbește despre bani și cum să ne comportăm atunci când începem să câștigăm primii bani și în așa fel încât să ajungem la independență financiară. Așa este. Este un aspect foarte important, Cristina. Cred că mulți dintre cei care ascultă acest podcast au folosit primul salariu, primii bani, pentru a-și satisface anumite nevoi. Nevoi care, atunci când trăiau din bugetul părinților, din bugetul familiar, nu reușeau să le satisfacă. Și este ok, este normal să avem nevoi pe care vrem să le satisfacem. Ce este important este să nu consumăm tot ceea ce producem. Da? Pentru că pentru a ajunge la independența financiară este foarte important să respectăm o formulă magică. Eu o consider magică. Pentru că cu foarte mulți dintre oamenii cu care eu am lucrat a produs efecte magice asupra situației lor financiare, independenței lor financiare. Și această formulă magică este 60, 25, 10, 5. Luați pix și o foaie de hârtie și scrieți, nu știu dacă vă aduceți aminte. Exact. 60% din ceea ce producem consumăm pentru nevoi și cheltuieli. Okay. 25% investim, 10% economisim și 5% dăm mai departe, donăm pentru cei care au nevoi mai mari decât avem noi. Dar din dar se face rai, da? Dar din dar se face rai, da? Este o formulă magică, deci așa cum spunea Cristina, scrieți jos, magică, și este foarte important să fiți consecvenți în momentul în care o aplicați. Mm-hmm. Da? Dar ce se întâmplă atunci când 60% din ceea ce produc eu nu mi-acoperă cheltuielile și nevoile mele? Mă așteptam la întrebarea asta, ca să fiu sinceră. Pentru că, da, uneori se întâmplă ca 60% să nu fie suficient pentru că începem cu un salariu foarte mic. Și atunci avem două opțiuni. Și astea trebuie să le aplicați de fiecare dată, dacă vreți să ajungeți la independența financiară. Prima opțiune este să ne diminuăm nevoile și cheltuielile. Da, să ne diminuăm nevoile și cheltuielile. Și atunci când suntem la început și suntem singuri, reușim să diminuăm aceste nevoi și cheltuieli. A doua este să producem mai mult. De obicei,
începem cu prima opțiune, adică ne diminuăm nevoile și cheltuielile dacă vrem să ajungem la independență financiară. Însă trebuie să se întâmple acest lucru pe un termen limitat. Da? Nu putem să ne diminuăm la nesfârșit nevoile și cheltuielile. Motiv pentru care trebuie să lucrăm la a ne dezvolta abilități noi, astfel încât să ne putem crește ceea ce producem. Cred că este important pentru a ne păstra moralul și stima de sine. Okay? Și pentru că discutăm despre a produce, Cristina, te-aș întreba eu pe tine ce trebuie să știe un tânăr înainte să accepte primul job. Și să înceapă să producă. Și să înceapă să producă, exact. Cum anticipam în episodul 2 din podcastul nostru, uneori ne gândim doar la cifră, da, la oferta aia care o primim și ne uităm doar la asta, dar salariul este mult mai mult de atât. Este tot pachetul total de compensații și beneficii și e important ca tinerii să își pună câteva întrebări. Care este salariul brut, care este netul, pentru că depinde de în ce țară locuiți, taxele sunt diferite și e important să știți cât vă rămâne efectiv la sfârșit de lună. Care sunt beneficiile incluse, da? Dacă există o asigurare medicală privată, dacă firma respectivă poate contribui la un fond de pensie suplimentar, facultativ, dacă există un bonus de performanță, dacă există tichete de masă sau alte beneficii în sistem welfare, de exemplu abonament la sală sau alte beneficii, buget pentru cursuri. E foarte important. Partea de dezvoltare profesională cred că e fundamentală în primul job, dar și mai departe. Și alte exemple ar fi zile de concediu, adică câte zile de concediu am dacă pot avea zile suplimentare, deci ne gândim doar să producem, dar să ne și odihnim ca să producem mai bine. Și modalitatea de lucru, da, și acolo, în funcție de nevoile fiecăruia, e important să știm dacă avem zile de lucru de acasă, dacă trebuie să mergem neapărat la birou, că trebuie să ne alocăm cheltuielile, un buget pentru transport, deci totul e legat, da, și de partea financiară, nu după aceea. Dar cum suntem evaluați? Oare ar trebui să considerăm atunci când ne gândim la primul job? Da, cred că e fundamental, pentru că atunci când accepti un job, e important să știi care sunt perspectivele de carieră și dezvoltare care le ai și evaluarea face parte din asta și e important să știm ce așteptări se au de la mine, de la rolul pe care o să-l am, care sunt momentele de feedback, dacă există, dar când și cum, pentru că nu toate firmele au o evaluare structurată, dar e important să înțelegem asta, și cum sunt luate deciziile de promovare și creștere salarială, pentru că e bine, ai primul salariu, ești mulțumit, dar e important să știi cum va crește acel salariu și când se va întâmpla, pentru că fiecare firmă, fiecare job are o structură, are un nivel salarial, da, la care te poți încadra și cum crești cu experiența, trebuie să ne și așteptăm să ne crească și salariul. Și aceste întrebări sunt importante, mai ales pentru că noi, ca și persoane, înțelegem cât investește compania în oamenii săi. Adela ne vorbește despre investiții financiare, dar eu cred că primul job trebuie să-l vedeți și ca o investiție a voastră profesională. Trebuie să investești într-un loc în care, în afară de faptul că îți oferă un job care să-ți acopere 60% din cheltuielile și nevoile tale, dar să acumulezi experiență, să-ți crești competențele și mai ales relațiile care îți pot aduce o valoare mai mare pe piața muncii în viitor. Foarte interesant, Cristina. Dragilor, nu uitați să dați follow și like podcastului nostru și să-l împărtășiți cu prietenii voștri care ar putea beneficia din ceea ce povestim noi aici. Now I know. Pot pe YouTube, îl găsiți, primele 2 episoade deja sunt disponibile, sper că le-ați ascultat deja. Așa este. Aș continua și te-aș întreba, Cristina, dacă poți să dai câteva sfaturi și legate de
cum negociem primul salariu? Da, negocierea cred că trebuie să înceapă mai mult cu o pregătire, da? Adică nu doar trebuie să primesc mai mulți bani, dar și ce trebuie să fac ca să aflu, de exemplu, care este nivelul salarial. Dacă ați urmărit primul nostru episod, mi-a vorbit despre noua directivă europeană legată de transparența salarială. Știți deja că aceste informații sunt prezente în descrierea jobului. Ar trebui să fie prezente, sperăm că și sunt. Pentru că e o condiție obligatorie pentru firmele din Europa. Atenție, în funcție de mărimea firmei, este obligatoriu sau nu, deci depinde dacă sunteți angajați la o firmă de peste 100 de persoane, da? Dacă sunt firme mai mici, nu sunt obligați, deși cred că e dreptul nostru și ar trebui toți să-l folosească, indiferent dacă sunt obligați sau nu. Dar, cum ziceam și mai înainte, în afară de salariu, cred că aspectul important în faza negocierii este tot ce vine pe lângă salariu, partea de beneficii, da? Pachetul e important pentru că uneori același salariu de bază, în funcție de beneficii, poate să transforme, să zic, exact, oferta. Dar cred că partea asta de negociere, cel puțin și din experiența mea, vine și cu o parte emoțională, da? Adică uneori, ca să mergem într-o discuție de negociere, e și partea emotivă pe care trebuie să ne pregătim, nu doar partea tehnică legată de detalii care trebuie să le întrebăm. Da, așa este. Și cred că atunci când apar emoțiile și avem tendința naturală să ne considerăm mici, pentru că ne aflăm în fața unei firme care e mare și noi suntem mici, ar trebui să ne uităm la oamenii din fața noastră și să ne gândim că și ei au fost la un moment dat acolo unde suntem noi în acest moment și ei au început de undeva. Și începând de undeva, au aplicat cu siguranță logica, pentru că ăla e motivul pentru care au jobul și sunt în fața noastră în acest moment. Asta ar trebui să ne ajute să ne activăm la rândul nostru logica. Pentru că în negociere, emoțiile ar trebui puse cumva pe locul 2 și logica pe locul 1. Ca să punem emoțiile pe locul 2, trebuie să înțelegem că în fața noastră avem niște oameni. Oameni care au fost odată acolo unde suntem noi. Și asta ne ajută să ne gândim la ce vrem noi și la ce este folositor pentru noi. Să înțelegem din acel interviu și să ne concentrăm mai mult pe negociere și pe a înțelege dacă jobul este corect pentru noi și mai puțin pe, vai, eu sunt mic și ei sunt mari. Da? Adela, mai devreme ai spus despre investiții și economii, dar nu știu cât de mulți știu care e diferența dintre ele. Pentru mine era cam același lucru până să am o conversație mai detaliată despre tine. De ce ar trebui și să investesc și să economisesc? De ce nu pot să dedic ce-mi rămâne din aia 5% să-i dau la cei care au nevoie, dar restul, de ce nu pot să-i dau, nu știu, doar să investesc? Economisirea de ce e importantă? Pentru mine, economisirea înseamnă libertate. Libertate nu înseamnă independență, ci libertate. Libertatea de a spune nu în momentul în care ceea ce fac nu se mai potrivește cu ceea ce aș vrea să fac. Aici intervine economia. Economia este ca un buffer pe care l-am, astfel încât în momentul în care am un scop nou, acel scop să poată să devină realitate. Ne ajută să facem schimbarea. Da? Când simțim că nu mai putem, când vrem să luăm o pauză, când suntem la un moment de cotitură. Și pentru că această economie are rolul exact de a ne da acel buffer, este important ca economiile noastre să fie pentru 12 luni. Nu mai mult, nu mai puțin, cred eu. Adică, dacă eu câștig 100 da? Și consum 60, pentru că consum doar 60%, ce se întâmplă? Înseamnă că eu trebuie să am 720 de unități economisite, astfel încât timp de un an de zile să pot să consum din aceste economii dacă vreau să am o schimbare în viața mea.
Aceste 720 sunt magice. În momentul în care le am, îmi dă relaxare. Deci 12 luni este răspunsul pe care l-aș da eu în spatele acestor economii. Deci, dacă mă gândesc acum la un exemplu, am un job, sunt stresată după câțiva ani, vreau să-mi iau un an în care mă duc să călătoresc în toată lumea, nu? Asta nu chiar. Vezi, nu merge atunci. Nu chiar, pentru că dacă eu mă hotărăsc să călătoresc timp de un an, îmi mănânc toate economiile, nu? Și atunci, ce se întâmplă? Mă duc în consum emoțional atunci. Exact, mă duc în consum emoțional. Dacă eu îmi doresc ca un an de zile să călătoresc și atât, este pentru că am ajuns deja la independența financiară, ceea ce înseamnă că investițiile produc constant pentru mine bani, iar salariul pe care l-am nu mai îmi este necesar. Asta este un alt pas. Eu ce vorbesc este în momentul în care am nevoie să-mi schimb ceea ce produc, ceea ce fac, atunci ar trebui să intru în economie. Ok, deci când vrei să schimb jobul, iau o decizie conștientă, am vorbit despre chestia asta în unele episoadele noastre și aceste economii care le avem departe ne ajută să luăm o decizie mai liniștiți, da? Nu cu stres. Nu cu stres, da, am înțeles. Ok, foarte interesant, mai ales că, nu știu, adică 12 luni, mă gândeam, poate e nevoie de mai puțin timp neapărat de 12 luni, dar ce putem să facem ca și economii, ce soluții? Da. E bun asta, pentru că banii pe care noi îi economisim nu trebuie să doarmă. Da? Dacă dorm, ce fac? Îi mănâncă inflația. Da? Țineți cont de asta. Economiile astea 720 teoretice, da, de unități monetare, nu trebuie să stea pur și simplu sub saltea, în șosetă. Da? Trebuie puși să lucreze astfel încât să acopere măcar inflația. Și atunci, ce facem? Îi punem în depozite, okay? Care au o dobândă relativ interesantă. Da? Deci ne interesăm și găsim un depozit care să ne dea o dobândă interesantă. Putem să-i punem în aur. De ce? Pentru că aurul întotdeauna va urmări inflația. Deci întotdeauna va urmări și chiar o va bate. Și este foarte ok. Și poate să fie aur fizic sau aur digital. Oricare dintre ele este ok. Important este ca banii ăștia să muncească. Da? Să depășească constant inflația și să rămână în viața reală de zi cu zi acele 720 de unități monetare pe care ne putem baza. Da, să muncească, dar să fie și accesibil, dar exact, ușor. Adică dacă eu am nevoie, să pot să-i accesez. De asta okay. sunt aur sau depozite sau obligațiuni care pot fi vândute ușor pe bursă. Nu sunt acțiuni, nu sunt criptouri, nu sunt ETF-uri. Acolo ajungem la investiții și investițiile pleacă dintr-o altă energie. Da? Pentru că nu este vorba de protecție la investiții, este vorba de a pune banii să muncească pentru noi. Investițiile sunt despre bani care lucrează pentru tine. Investiția înseamnă că atunci când tu dormi, banii fac bani pentru tine. Și eu recomand, așa cum spuneam mai devreme, ca 25% din ceea ce produceți lună de lună să se mute în investiții. Atunci când economiile ating un an, da, de consum, cel 25% devine 35%, pentru că luăm cei 10% de la economii și îi punem în investiții. Okay? Ce mă aștept eu să-mi spuneți voi este că, mi-e frică, dar eu nu știu cum să investesc. Și neștiind cum investesc, îmi este frică că o să pierd banii ăștia. Și este normal. Asta este momentul în care eu vă spun, investiți în voi, exact cum spunea și Cristina mai devreme, investiți în podcasturi, cum e acesta, în care vă voi da mai multe informații despre investiții, investiți în cărți, investiți în cursuri, investiți astfel încât să știți cum să investiți apoi banii, investiți în voi. Da? Da, mulțumim, Adela, ne-ai spus ce fel de instrumente să folosim ca să economisim, dar în cuvinte așa pentru noi toți, care nu suntem experți financiari, ce instrumente putem folosi la început, fără să aplicăm scheme complicate de investiții, da? Da, așa este. Deci, într-adevăr, în momentul în care începeți, investițiile voastre trebuie făcute într-un mod cu un risc mai scăzut.
Da? Și o rentabilitate, evident, mai scăzută, pentru că riscul și rentabilitatea merg împreună și în podcasturile viitoare vom vorbi un pic și despre risc și rentabilitate. Și atunci vă recomand să investiți în fonduri, da, indexate, deci fonduri de investiții, în ETF-uri, adică Exchange Traded Fund-uri. Aceste fonduri de investiții și ETF-uri urmăresc în general indexuri, da? Un coș de acțiuni, spre exemplu S&P 500. Da? El urmărește cele 500 cele mai profitabile acțiuni din state. În acel moment, voi nu riscați, pentru că aveți o diversificare foarte mare a produselor în care investiți. Exact. Mai sunt fondurile mutuale, care la fel au specialiști în spate care investesc pentru voi. Okay? Și voi urmăriți ceea ce fac fondurile mutuale și investiți așa cum investesc și ele. Dacă lucrați pentru o companie, da? Și cunoașteți o anumită acțiune, puteți să investiți în acea acțiune. Este iarăși o investiție inteligentă. De asemenea... și este și un beneficiu care îl puteți negocia. Așa. Când mai creșteți în grad în firmă, este și un investiție, un beneficiu pe care puteți într-adevăr să-l negociați. Apoi aur, cripto și obligațiuni. Aici intrăm într-o zonă un pic mai specializată și este bine să investiți doar dacă știți. Deci după ce ați citit, după ce ați ascultat niște podcasturi de specialitate, după care înțelegeți un pic, pentru că au un risc mai mare. Da, am o întrebare dificilă pentru tine. Tu mi-ai zis că putem să economisim și în aur, dar și să investim în aur. Dar cum facem noi diferența? Corect. În momentul în care investim în aur, investim în instrumente, le numesc eu, care urmăresc aurul, care ne dau oportunitatea să câștigăm mai mult. Dacă economisim în aur, economisim în metalul cumpărăm aur. Cumpărăm aurul, ori în format fizic, ori în format digital. În momentul în care investim în instrumente derivative, se numesc, call-uri, futures-uri, shorts-uri, long-uri, care ne ajută să ne dezvoltăm portofoliul și să câștigăm mai mult decât a ține instrumentul aur simplu în portofoliu. Am înțeles. Mulțumesc. Okay? Și ceva foarte important, fiți consecvenți. Trebuie să fiți consecvenți, să investiți lună de lună 25%. Nu așteptați rezultate de la o lună la alta, pentru că independența financiară are nevoie de timp pentru a se transforma în realitate. Formula aici este răbdare plus strategie. Răbdare plus strategie vă va duce inevitabil la creștere pe termen lung și apoi la independență financiară. Da, și e ca la sală, da? Trebuie să fim consecvenți ca să vedem rezultatele, că altfel dacă mergem o dată astăzi și după aia, înainte de vacanța de vară și mai mergem la următoarea vacanță de vară, nu prea merg lucrurile. Dar cred că cel mai important mesaj este să începeți să faceți lucruri, chiar dacă o să greșiți, pentru că greșeala e normală, face parte din parcursul de învățare în orice, deci inclusiv în investiții. De asta sunt pe termen lung, pentru că dacă greșiți, aveți timp pe termen lung să recuperați. Dar greșelile se pot face și atunci când avem primii bani la mână, nu? Adică suntem independenți, să zic așa, și mulți dintre noi putem face anumite greșeli. Da. Eu cred că una dintre greșeli care se adaugă la aceea de a consuma impulsiv este a confunda independența dată de primul salariu cu puterea. Okay? Pentru că a avea putere înseamnă a avea independență pe termen lung. Iar pentru asta avem nevoie de o strategie financiară. Nu? Tu ce crezi? Păi, eu cred că primul salariu e important, dar nu doar pentru valoarea economică, da, care ne ajută să ne acoperim cheltuielile, dar prin mesajul care vine cu primul salariu. Dacă devenim adulți și trebuie să devenim conștienți și responsabili, da, de cum folosim banii, și în același timp, în afară de economii, de investiții, trebuie să ne gândim să investim nu doar financiar, dar și în noi, da? Să continuăm să creștem
ca să putem să devenim independenți, pentru că creșterea personală e ceea ce te duce după aceea la dezvoltarea abilităților și la creșterea ta ca și valoare, atât pe piața muncii, dar și ca și valoare la nivel personal. Așa este. Investiți în voi în mod constant și construiți-vă o strategie pentru a ajunge la independența financiară. Și adaug ceva. Nu consumați mai mult de 60% din ceea ce produceți dacă vreți să ajungeți la independența financiară. Ne aduce aminte formula magică? Vă mai aduc o dată: 60, 25, 10, 5. Din partea mea, aduceți-vă aminte mesajul din prima parte a podcastului legat de inteligența artificială. Rămâneți alerți și încercați să valorificați corect ajutorul pe care îl dați inteligenței artificiale și cele pe care îl primiți. Folosiți-vă gândirea critică, pentru că e important să folosim instrumentele pe care le avem cu cât mai multă conștiință. Așa este. Sperăm că episodul nostru v-a dat câteva idei utile și poate chiar v-a făcut să priviți aspectele dintr-un alt unghi, să luați decizii cu banii și în carieră mai inteligente. Dacă v-a plăcut această conversație, dați episodul mai departe și unei alte persoane care credeți că s-ar regăsi în el. Și dacă nu vreți să ratați următoarele episoade din Now I Know, nu uitați să ne urmăriți, să ne spuneți și ce subiecte v-ar plăcea să abordăm în continuare. Până data viitoare, luați decizii pentru voi bune și ignorați presiunea celor din jur. Now you know. Now you know.